Și avem și noi astăzi, avem biserici, avem icoane, avem sfinte moaște, avem slujbe, nu-i așa? Avem. Și cu toate acestea, nu putem scoate răul din viața noastră. Parcă nu putem înainta. Parcă nu putem înainta în casele noastre. Parcă nu putem înainta în viața noastră. Și mi-amintesc la început, când am fost aici, când am început aici în biserică, foarte mulți așa cu o râvnă din aceea puternică. Vreau să mă spovedesc, vreau să merg cu Dumnezeu, vreau să merg pe calea lui Dumnezeu, vreau să fiu mai puternic în credință. Și râvna încetul a scăzut. Și la un moment dat oamenii n-au mai avut aceeași râvnă de spovedanie, de Sfânta Împărtășanie, de biserică. Și încetul s-au mai rărit. Deci, dragilor, trebuie să avem în vedere că poate fi chiar lupta vrășmașului. Și trebuie să nu privim această credință, așa priveau și apostolii, să știți, superficială. O credință superficială, doar de fațadă, formală. Și noi astăzi tot la fel. Avem o credință tot la fel, superficială și de fațadă. Așa, mai mergem din când în când, ne mai rugăm, mai punem genunchiul, dar nu cu acel foc înăuntru nostru, ca și cum Dumnezeu ar fi totul pentru noi. Nici de cum.